Nu știu la ce vă gândiți noastră acum, știu la ce ne gândim noi aici în platou, că tot dezbatem, dar mai multe despre această poveste șocantă voi vorbi cu bărbatul care susține că ar fi fost excrocat cu peste 1 milion de euro de o tânără româncă. Îl invit în platou pe domnul Rolf Steger. Alături de invitatele mele a venit și Mara Bănică. Bună seara, Mara! Bună seara. Haideți să intre domnul Steger. Bună seara! Bună seara! Domnul Steger va... Pentru că, na, să nu ne încurcăm în limbi străine, îi se va traduce ce vorbim noi aici. Dumneavoastră ați fost cu o domnișoară din 2015 și ați plătit 1.118.000 de euro. Cum ați putut să faceți așa ceva? Ja, das frage ich mich heute. Asta mă întreb și eu astăzi. Aber ich habe diese Frau sehr geliebt. Am iubit-o foarte mult. Und ich glaube an das Gute in einem. Cred în ceea ce este bun într-un om. Und wenn man jemanden liebt, și dacă iubești pe cineva și ești împreună cu el și te mai și căsătorești cu acea persoană, dacă nu mai ai încredere în propria soție, atunci în cine să mai ai încredere? Da, e adevărat ce spuneți, dar din 2015 până în 2017, când v-ați căsătorit, v-ați tors de bani, ca să fim sinceri. Chiar nu v-ați dat seama că nu e sinceră? Chiar ați sperat la ta dragoste? Clar, am Anfang. E clar, war ich sehr unsicher, început, am fost foarte nesigur. Ich habe am Anfang auch Abklärungen gemacht. Chiar am făcut niște cercetări în Elveția la început. Și poveștile pe care mi le spunea erau foarte credibile. Sie hat ziemlich am Anfang la început că nu ne-ați spus că ați găsit-o într-un alt fel de business, adică ce ați cercetat? Că ați găsit-o pe un site de escorte, adică dânsa avea clar pata la maua, era clar cu etichetă. Ce credeți că... Ja, ich denke, jeder Mensch. Cred că fiecare om are povestea sa. Și dacă este să condamnăm un om după ce a făcut înainte în viață, atunci nu mai are niciun viitor omul respectiv. Aveți foarte mare dreptate și sunteți un idealist și cred că ați văzut și foarte multe filme. Exact, după prima dată când v-a păcălit, trebuia să vă opriți. Haideți totuși să ne spuneți cum v-ați îndrăgostit așa tare și iremediabil de ea. Ați văzut-o? Ja, ich habe sie das erste Mal in der Prostitution kennengelernt. Prima dată am văzut-o în acest domeniu al prostituției. Ceva frumos. Nachher habe ich eigentlich gleich ein gutes Gefühl gehabt. Am avut un sentiment bun legat de ea. Normal. Sie hat mir sehr gut gefallen. Mi-a plăcut foarte mult. Und das hat sich dann nachher auch weiter so ergeben. Lucrurile au evoluat în acest sens. Sie hat dann auch mit der Prostitution aufgehört. Apoi s-a oprit din a mai practica prostituția. Odată ce ne-am apropiat. A găsit fraierul, normal. Natürlich, weil sie hat einen Mann gefunden, der Geld gibt für nichts. Ja, aber wenn wir jeden Kriminellen, wenn wir jeden Menschen verurteilen, der nur etwas Falsches gemacht hat, pe fiecare dintre noi care a făcut ceva greșit la un moment dat în viață, în ce lume am mai trăit? Ce viață ar mai fi aceasta? A fost dreptate, numai că... Dar atunci de ce vă aflați aici? Dacă nu o condamnați prin ceea ce v-a făcut, de ce vă aflați aici acum? Ce sperați să obțineți? Pentru că dumneavoastră ați acceptat din ce ne spune și ceea ce făcea și faptul cum i-ați dat banii și poveștile minunate, tot timpul ați considerat o persoană bună. De ce ați venit aici? Și speranțe că o să se schimbe. 4 ani. Es geht mir um folgendes. Pentru mine este important următorul lucru. Ich habe sehr viel Geld verloren. Am pierdut foarte mulți bani. Știu cu siguranță că mulți oameni spun că am fost un idiot, că am fost naiv, sunt naiv și că spun că am crezut în ceea ce este bun în oameni. Am venit la emisiunea dumneavoastră meine Frau Florina Roxana ca, pentru că nu o să putem să-i spunem numele, vă rog.
ce a făcut până acum. Ca să nu poată să-și continue acest joc. Cumva ați venit să o denunțați, aș putea spune. O denunțați cu ce a făcut, dar dumneavoastră nu v-ați oprit nici după ce v-ați vândut casa, nici când ați început să faceți datorii. Cristina, dânsul nu poate să o denunțe, pentru că aici nu vorbim despre nicio infracțiune. E soția lui. Sunt soț și soție, nu, din 2017. Au fost și soție, dar și în trecut, când dânsul îi dădea banii doamnei, ea cerea. Deci, practic, îi dădea cu bună știință. Dădea cu bună știință. Este o formă, să știi că mai sunt cazuri cu de-astea de pe internet și e o formă de înșelăciune, asta clar. El poate să-i depună plângere. Spune, domnul traducător. Nu este adevărat, nu i-am dat banii de bună voie. Opa, păi cum? Ich bin von meiner Frau in diesem Sinne enorm unter Druck gesetzt worden. Fost pus sub o presiune enormă de către soția mea pentru a face acest lucru. Ich habe für alles Beweise. Spus că are dovezi pentru tot. Eu am dovezi pentru tot. E înșelăciune, domnule, clar. Asta este perioada în care erați dumneavoastră căsătorit, unde nu putem vorbi despre infracțiunea de înșelăciune. Sau sunteți căsătorit. Dar sumele de bani pe care le-ați dat dumneavoastră până să vă căsătoriți, le-ați dat de bună voie. Ea vă relata o poveste. Da, sunt niște povești care nu erau reale și de-aia susțin că este o formă de înșelăciune. El poate depune plângere la poliție și fata asta poate fi trasă la răspundere, pentru că această căsătorie nici n-a avut loc decât scriptic. Trasă la răspundere pe toată pasul de infracțiuni. Eu n-aș încuraja. Nu este domnul Rolf, nu este primul caz. Eu știam că Elveția e o țară neutră și de-aia credeam că acolo locuiesc oameni foarte inteligenți. Nu spun că dumneavoastră n-oți fi. They have a saying, love is blind, but in your case love was stupid too. Adică iertați-mă, oricum ar fi, eu aș pune puțin punct, aveți 58 de ani, m-aș opri din dragostea asta nebună și m-aș duce frumos la poliția română, aș căuta-o pe această presupusă soție, fostă prostituată, și aș încerca să văd cu ajutorul polițiștilor unde sunt acești bani și ce mai pot recupera din ei. Pentru că haide să vă spun ceva. Din punctul meu de vedere, care îmi place să cred că sunt o femeie încă tânără și că am muncit și eu, și Cristina, și Betty, și doamna Mitoșeru, care îi spun la mulți ani, că e ziua ei astăzi. Așa, să ajungem aici. Mi-ar părea rău ca România să fie văzută atât de urât prin prisma acestor fătuci care fac prostituție în străinătate și se duc conduse de proxeneți cu tot felul de scenarii la niște oameni cărora le speculează cel mai frumos sentiment din lume, care este dragostea. Haideți să-l întrebăm pe domnul Rolf, totuși are ceva de comentat. Ich werde morgen mâine voi depune plângere penală. Es gibt zwei Arten. Și există două modalități. Odată, dacă îi dau bani de bună voie soției mele să-și cumpere anumite lucruri, atunci aceasta este o chestiune, dar dacă îi dau bani sub niște premise false și am fost obligat să spunem parțial să ajut, atunci acest lucru este înșelăciune. Nu mai are legătură cu a da banii de bună voie. Este interpretabil. Ia circa 70% dintre prostituate sunt românce, sunt femei venite din România și aceste femei nu sunt de bunăvoie multe dintre ele acolo. Hai să atunci spuneți-ne care au fost acele dovezi pe care, sau poveștile acelea pe care ea vi le-a spus ca să vă convingă să-i dați acești bani. Ce v-a spus? Pe de-o parte mi-a spus că dacă nu o ajut, atunci această organizație criminală se va răzbuna asupra familiei ei, îi vor bătea sora, îi vor bătea mama și pe de altă parte am fost amenințat, dacă nu voi plăti, atunci trebuie să semnez un contract și nu în România, pentru că aici este ilegală prostituția, dar în
străinătate va trebui să semneze prostituția, nu este ilegală, să semneze un contract de prostituată pentru a-și plăti. Nu e ilegală prostituția în România. Proxenetismul este ilegal. Este o diferență. Dar stai puțin că a existat așa cel nu este reglementată. Nu este reglementată de lege, dar o prostituată nu se duce la închisoare, nici în România. Primește niște amenzi. Niște amenzi. Nu este infracțiune, nu mai vorbiți. A fost acea situație cu acel italian care a fost excrocat, iar doamna a primit pentru înșelăciune, a fost reținut. Asta zic. Da, problema cu domnul Rolf e că el nu vrea să-i facă plângere. Nu vrea și în primul rând când ați văzut-o ultima oară pe ea? De când n-ați mai vorbit cu soția? Ich habe meine Frau das letzte Mal ultima dată am văzut am vorbit ultima oară la finele lunii ianuarie cu soția mea și doresc să depun plângere penală, însă până acum am dorit să am un răspuns din partea soției mele, să știu de ce a făcut acest lucru. Vreau să știu de ce a făcut acest lucru. Păi vă spun eu, ca să vă prostească, adică nu... Ce v-a promis în ianuarie? Ce se va întâmpla? Ce v-a promis? Adică ce ați vorbit cu ea în ianuarie? Ați întrebat-o de ce a făcut asta și ea ce v-a zis? De-aia... Wir hatten über Weihnachten, Neujahr hatten wir Streit, weil ne-am certat de Crăciun și de Revelion pentru că îmi spusese să-i mai aduc 60.000 de euro și am spus că nu mai am banii aceștia, nu mai vreau să fac asta și ne-am certat foarte tare și după aceea în ianuarie m-am dus la Bistrița, întâi m-am dus la Cluj și i-am spus că am la mine 20.000 de euro. Însă erau parțial bani falși, restul hârtie. Aha, și... ați vrut să o păcăliți ca să o atrageți să vorbiți cu ea, să o vedeți. Exact așa stau lucrurile, asta am făcut pentru că am vrut să vorbesc cu ea față în față. Florina mi-a spus... Aș vrea să nu-i folosim numele, vă rog. Florina mi-a spus că nu pot să o văd dacă nu-i aduc banii. Și practic am avut acești bani. Dann in Bistrița waren wir im Hotel. Apoi la Bistrița am fost la hotel. I-am spus că sunt bani falși și că nu i-am adus bani. Atunci a luat o razna și a început să lovească peste tot, să fugă. I-am ținut-o să nu fugă și am îmbrățișat-o și i-am spus liniștește-te, vreau să vorbesc cu tine. Și ea s-a apărat ca nebuna și apoi a fugit, a început să urle, să ceară ajutor, striga peste tot, ajutor, mă bate, mi-a furat portofelul, mi-a furat telefonul și apoi mi-am luat bagajele, am plecat din camera de hotel. Ea avea totul, își lăsase acolo telefonul, își lăsase portofelul și nu este prima oară când fuge și nu se mai întoarce. Apoi am luat telefonul ei și portofelul pentru că eram soțul ei. De ce să nu iau portofelul și telefonul de acolo din camera de hotel dacă eu sunt soțul ei? Voiam să îi le înapoiez și să văd cum dau de ea. Am căutat apoi un hotel. Bine că nu v-a făcut plângere că i-ați furat portofelul. Pentru tâlhărie, da. Ar fi... putea să-i facă. Era soția. Auziți, dar eu am o curiozitate. Das hat sie gemacht, meine Frau hat anzeige. Domnul Rolf, am o mare curiozitate. Am nächsten Tag ist die Polizei gekommen und hat mich festgenommen. Soția mea a depus plângere că i-am furat portofelul. A doua zi a venit poliția și m-a reținut. L-a reținut poliția pentru această... Auziți, dar curiozitatea mea, în Elveția mai lucrați acum? Adică aveți un venit? Că am înțeles că casă nu mai aveți, mașină nu mai aveți. Din ce trăiți? Că la pensie nu cred că sunteți la 58 de ani? Iertați-mă, intimă întrebarea, da? Es ist keine intime Frage. Ich habe einen sehr guten Job. Nu e o întrebare foarte intimă. Am o meserie foarte bună, o poziție foarte bună de conducere într-o firmă și pentru România câștig foarte mulți bani.
Peste jumătate din bani se duc pentru plata datoriilor și voi plăti până la finele vieții mele, tot restul vieții mele, va trebui să plătesc și tot nu voi reuși să plătesc toate datoriile până atunci. A zis că îi face mâine. Auziți și... Nu, să mai spun o dată. Dar am o curiozitate. Până la vârsta aceasta ați mai fost căsătorit, aveți copii, adică... Ja, ich war davor verheiratet, da, am fost 23 de ani căsătorit și am 3 copii din acea căsătorie. Și ce spun copiii? Știu situația asta? Că tata s-a îndrăgostit și l-a împachetat domnișoara? Ja, sie wissen, dass ich da, ei știu că m-am îndrăgostit. Sie wissen, dass ich verheiratet știu bin, că sunt căsătorit acum și de asemenea știu că am niște supărări în momentul de față cu soția mea, da, însă mai mult nu știu. Mai iubiți pe soția asta dumneavoastră? Pe material am văzut că o mai iubiți, că mai există sentimente. Consider că dacă iubești pe cineva cu adevărat, nu poți să oprești acest sentiment de pe o zi pe alta. Deci o mai iubesc. Da, o iubesc în continuare cu soția mea. Mă plec acasă. O iubește, domnule. Haideți să vă întrebăm de căsătoria aceasta. Wir sind hier, um ehrlich zu reden, ja? Und aici ca să discutăm sincer și doar nu vreți să fiu nesincer cu dumneavoastră. Este inima mea, acest sentiment. Nu sunt eu mare expert în ce înseamnă sentimente. Am citit și eu în cărți, dar nu vă supărați, domnul Rolf. Da, stați un pic. Domnul Rolf, dragostea înseamnă o bucurie, e ca un pod, iubirea asta care vine. Podul se construiește de la mine înspre dumneavoastră, nu e cazul când nu ai așa, și de la dumneavoastră înspre mine construim amândoi. Păi dumneavoastră ați făcut tot podul ăla cu 1.118.000 de euro și asta e iubire? N-ați primit nimic în schimb, în afară de minciună, bagiocură și ce să mai iubiți acum? Da, dar nu-l deranjează, nu când vezi, știți că e atât de urât, ce să mai iubiți, Doamne iartă-mă? Ja, aber das weiß ich, das dar weiß cum găsiți dumneavoastră? Ich weiß das nicht lange und ich bin ein idiot. Eu acest lucru de naiv, foarte puțin timp sunt un idiot, sunt naiv, știu aceste lucruri, sunt de acord. Însă, vă întreb pe dumneavoastră, dumneavoastră sunteți căsătorită? Nu, eu nu e cazul să ne vorbim după emisiune, încă nu, ce să zic. Ok. Nu faceți curte, sper că nu rog. Pauza publicitară. Colegii mei au stat pe urme.